Bună, frumoșii mei! Uite, vă spun și eu la mulți ani, că nu ne-am auzit anul ăsta și aș vrea să discut o chestie foarte faină ce am văzut-o azi la mine pe pagina de Facebook profesională. Am pus un ad cu niște implanturi superiostale, cu reconstrucție completă, maxilar, mandibulă, cu dinți, cu tot. La care un stimat domn întreabă cât costă, evident, veșnica întrebare, care mi se pare și normală, că trebuie să știi cât te costă ceva dinainte, că dacă îți spune un preț mare nu te mai apropii, dacă îți spune un preț care îți gâdălă urechea într-un mod plăcut, continui discuția. Deci cât se costă o întrebare cât se poate de justificată. La care alt stimat domn, care i-am și dat like de altfel, a spus costă de dai pe spate. Da, perfect, într-adevăr, costă de dai pe spate. Dar hai să vedem ce anume costă de dai pe spate. Dacă ție îți trebuie 10 implanturi sus, 10 implanturi jos și 20 de dinți, sigur, costă de dai pe spate, plus grefe. Dar ăștia dinți nu-l picadați pe mâine. Ăsta este rezultatul a 20, 30, poate chiar 40 de ani de neglijență și de distrucție încet. Deci în 40 de ani, normal, 30 de ani, ajungi să coste să dai pe spate. Dar măcar primești ceva bun, ceva sănătos pentru tine și mai poți să te folosești de ei 10, 15, 20 de ani, cum ai tu grijă. Hai să ne gândim ce ai făcut tu în ăștia 20, 30, 40 de ani. Nu toată lumea, evident. Unii au fumat, ori băut alcool, cola, cafele, ori mâncat fel de mizerii, alimente nesănătoase, eu știu ce, procesate, zaharuri, etc. Hai să adunăm cât costă astea în 20, 30, 40 de ani. Costă, dai pe spate ori 5, ori 5x, deci costă de 5 ori mai mult dai pe spate. Sigur că țigarea și cafa azi nu te costă nimic, 2-3 țigări, o cafea, o bere, o vodcă, eu știu ce bea fiecare, spirit sau ce mai bea, dar adunat în 40 de ani, costă de te dai pe spate ori 5x, de cât costă acești dinți. Deci să ne înțelegem, cine are nevoie de 20 de implanturi și 20 de dinți, ăla nu de azi pe mâine a pierdut, ăla a pierdut în 30, 40, 50 de ani. Deci practic el plătește 30 de ani de neglijență, dar măcar primește să alege cu ceva, să alege cu dinții. Dar de la vicii nu te alegi cu nimica. Bun, din contră te alegi cu ceva mai rău. Așa că domnul a avut perfectă dreptate, costă de dai pe spate, dar costă neglijența timp de 20, 30, 40 de ani. V-am salutat și să ne reauzim cu bine pe data viitoare.